Oamenii de știință încearcă de multă vreme să găsească modalități de a stoca energie pentru a folosi în orice moment și nu atunci când natura are chef. Și trebuie să spun, omenirea a obținut anumite succese în acest sens. Salutare tuturor de pe canalul nostru! Astăzi vom vorbi despre metodele de conservare și acumulare a energiei regenerabile și despre importanța acesteia în sectorul energetic global. În general, problema stocării eficiente a energiei este acum una dintre cele mai dificile probleme din sectorul energetic. Tehnologiile de stocare a energiei electrice vor putea compensa deficitul de energie electrică în caz de accidente, precum și să mențină generarea nerevendicată de centralele eoliene și solare. Utilizarea acumulatorilor va face posibilă crearea unor sisteme de energie locale rentabile, atenuarea vârfurilor de consum și crearea piețelor de comercializare a energiei electrice pentru energia distribuită. Dar problema este că încă nu au fost găsite modalități mai mult sau mai puțin acceptabile în lume. Acum, funcționarea centralelor este adaptată consumatorilor, dar pentru a evita pornirile bruște și eventualele accidente, este nevoie de o baterie cu o capacitate de 1020 de MW sau mai mult, capabilă să închidă deficitul energetic timp de o oră și jumătate până la 2 ore. În ultimii 20 de ani, această baterie a fost căutată, dar până acum nu a fost găsită bateria necesară, iar cele care există deja sunt prea scumpe și au o eficiență scăzută. Acum puterea bateriilor folosite nu depășește 12 MW. Cea mai mare cerere de sisteme de stocare va fi în țările care cresc în mod activ ponderea energiei regenerabile în generarea totală, precum și în sistemele energetice izolate, cum ar fi Asia și Africa. Un alt consumator potențial este Orientul îndepărtat, unde sursele regenerabile sunt necesare din cauza depărtărilor de rețelele mari de energie și sunt introduse în mod activ, dar din cauza instabilității producției, acestea sunt nevoite să funcționeze împreună cu centralele pe motorină. În plus, astfel de sisteme vor fi solicitate în transportul electric. De fapt, omenirea a inventat destul de multe tipuri de baterii. Cele mai cunoscute sunt mecanice, de exemplu centralele cu acumulare prin pompare, adică PSPP. Hidroenergia este, în esență, una dintre varietățile de energie mecanică, dar diferă prin aceea că poate fi acumulată în cantități foarte mari și poate fi utilizată la o astfel de putere și la astfel de intervale de timp care fac posibilă egalizarea sarcinii variabile a sistemelor de energie și asigură o funcționare mai uniformă a centralelor termice. O centrală electrică cu hidrostocare include două rezervoare, superior și inferior, a căror diferență de nivel este de obicei de la 50 la 500 de metri. În camera mașinilor există unități reversibile care pot funcționa atât ca motopompe, cât și ca turbine generatoare. La presiune înaltă, 500 de metri sau mai mult, se folosesc unități separate de pompare și turbină. În timpul în care sarcina sistemului de alimentare este minimă, de exemplu noaptea, aceste unități vor umple rezervorul superior cu apă, iar în timpul sarcinii de vârf, sistemele convertesc energia hidroelectrică acumulată în energie electrică. Când cererea de energie electrică scade, excesul acestuia este utilizat la PSP pentru a pompa apa din rezervorul inferior în cel superior. Astfel, energia electrică extra este convertită în energie mecanică potențială. În perioadele de creștere a cererii de energie electrică, apa este ocolită din rezervorul superior în cel inferior. În același timp, apa curge printr-un generator de hidroturbină, în care energia sa potențială este transformată în energie electrică. Eficiența unei astfel de acumulări este de 7085%. Costul energiei electrice obținute în acest mod este mult mai mare decât la centralele termice. Dar nivelarea programului de încărcare și posibilitatea de reducere a puterii nominale a centralelor termice reduc costurile de funcționare ale sistemelor energetice și justifică pe deplin construcția unei centrale cu acumulare prin pompare. În prezent, în lume există peste 300. Cu toate acestea, centralele cu acumulare prin pompare nu sunt utilizate pe scară largă, întrucât crearea lor necesită un anumit teren, infrastructură complexă și obținerea multor autorizații. Al doilea tip de baterie mecanică este destinat dispozitivelor de transport. Acest tip de acumulator este un volant care are o masă mare și se învârte până la o viteză foarte mare. Energia pe care o stochează nu este altceva decât energia cinetică a volantului în sine. Pentru a crește energia cinetică a volantului, este necesar să creșteți masa acestuia și numărul de rotații. În prezent, au fost create prototipuri de autobuze urbane cu un dispozitiv de stocare a energiei de acest tip, dar perspectiva folosirii volantelor de acumulator este încă neclară.
O baterie electrochimică este încărcată sau acumulează energie prin alimentarea cu energie electrică. În baterie, aceasta este transformată în energie chimică. Bateria electrochimică eliberează din nou energia acumulată sub formă de energie electrică. Conversia energiei chimice în energie electrică are loc printr-o reacție chimică. Între electrozi apare o diferență de potențial, creând un curent electric. Bateriile electrochimice au devenit foarte răspândite la pornirea motoarelor cu ardere internă. În prezent, sunt folosite cel mai mult bateriile plumb-acid, ce sunt relativ ieftine. Recent însă, au început să fie folosite bateriile puternice litiu-ion pe mașinile hibride și pe vehiculele electrice. Pe lângă greutatea mai ușoară și capacitatea specifică mai mare, ele permit utilizarea aproape completă a capacităților nominale. Sunt considerate mai fiabile și au o durată de viață mai lungă. Principalul dezavantaj al tuturor bateriilor electrochimice existente este valoarea scăzută a energiei specifice stocate de baterie. În ultimii ani au apărut diverse startup-uri care oferă un nou concept pentru o baterie gravitațională. Esența dispozitivelor de stocare mecanică gravitațională este că o anumită sarcină se ridică la o înălțime și este eliberată la momentul potrivit, forțând axa generatorului să se rotească pe parcurs. Ideea este simplă. Într-o perioadă în care panourile solare și morile de vânt produc multă energie, mașinile speciale grele sunt conduse în sus cu ajutorul motoarelor electrice. Noaptea și seara, când nu sunt suficiente surse de energie pentru a asigura consumatorii, vagoanele coboară, iar motoarele, care funcționează ca generatoare, returnează energia acumulată înapoi în rețea. Startup-ul scoțian Gravit3City a dezvoltat un dispozitiv electromecanic de stocare a energiei care se bazează exact pe acest principiu. Compania a lansat o versiune demo a dispozitivului său în capitala Scoției, Edinburgh. Baza instalației seamănă cu un puț de lift la fel de înalt ca o clădire cu 4 etaje. În locul unei cabine de lift, în interiorul acestui suport, este plasată o greutate din fontă de 50 de tone, suspendată pe cabluri de oțel conectate la motoare electrice. Când sunt alimentate, motoarele ridică greutatea până la jumătate din înălțimea cabinei de lift, transformând electricitatea din rețea în energie potențială în structura din fontă. Când este necesară eliberarea energiei acumulate în acumulatorul gravitațional, sarcina se coboară de-a lungul cabinei de lift sub influența gravitației, iar motoarele încep să funcționeze ca generatoare electrice, dezvoltând o putere de până la 250 kW. Comutarea între modurile de consum și de producere a energiei electrice se realizează în doar câteva secunde. Conform Gravit3City, acumulatorul gravitațional este capabil să elibereze toată energia stocată în 11 secunde. Cu toate acestea, acum, în timp ce testele sunt în desfășurare, greutatea se mișcă doar la o viteză minimă. Potențial, astfel de sisteme pot produce de la 1 la 20 de MW de putere de vârf și o pot face în decurs de 8 ore. Dar pentru aceasta, compania intenționează să folosească o masă mare de greutate și să o ridice la o înălțime mult mai mare. Gravit3City sugerează utilizarea minelor de cărbune abandonate pentru aceasta, care pot avea câțiva kilometri adâncime. Până în 2023, Gravit3City intenționează să construiască un sistem la scară largă cu o sarcină utilă de până la 500 de tone și o putere de vârf de aproximativ 4 MW într-o mină adâncă de aproximativ 1 km. Compania consideră minele abandonate din Republica Cehă, Polonia și Africa de Sud ca locații pentru primele sale baterii pentru uz comercial. Aproape toate dispozitivele de stocare mecanică au un design simplu și, prin urmare, fiabilitate ridicată și o durată lungă de viață. Timpul de stocare a energiei, odată stocate, este practic nelimitat, cu excepția cazului în care sarcina și elementele structurale se prăbușesc în timp din cauza bătrâneții sau a coroziunii. Energia stocată în corpuri solide de ridicare poate fi eliberată într-un timp foarte scurt. Limitarea puterii primite de la astfel de dispozitive este impusă numai de accelerația căderii libere, care determină rata maximă de creștere a vitezei sarcinii în cădere. Din păcate, consumul specific de energie al unor astfel de dispozitive este scăzut. Pentru a stoca energie, pentru a încălzi un litru de apă, trebuie să ridicați o tonă de greutate la o înălțime de cel puțin 35 de metri. Să ne uităm la principalele avantaje ale bateriilor gravitaționale față de cele cu litiu-ion. Preț. Cu prețul stocării unui megawatt-oră, acestea sunt de cel puțin 2 ori mai ieftine decât omologii cu litiu-ion. Durata de viață. Bateriile litiu-ion se uzează în funcție de numărul de cicluri de încărcare-descărcare în 5 până la 10 ani.
Durata de viață a unei baterii gravitaționale poate fi de până la 50 de ani, fără costuri mari de întreținere și reparații. Și desigur, extracția litiului și rezervele limitate ale acestuia nu fac ca această tehnologie să fie promițătoare pe termen lung. Pe lângă cele descrise mai sus, există și alte tipuri de dispozitive de stocare a energiei. Majoritatea sunt însă foarte limitate în ceea ce privește densitatea energiei stocate, în ceea ce privește timpul de stocare și au un cost specific ridicat. Prin urmare, exploatarea lor nu este luată în considerare serios. Activitatea umană provoacă schimbări la scară planetară cu consecințe dramatice pe termen lung. Cheia pentru rezolvarea acestei crize este eliminarea dependenței de energie din combustibilii fosili, principala cauză a schimbărilor climatice. Utilizarea surselor de energie regenerabilă este singura cale către o securitate energetică reală. Potrivit experților, până în 2050, până la 40% din bilanțul energetic va fi alcătuit din energie alternativă. Adică, în următorii 515 ani, stocarea energiei electrice va deveni o tehnologie stabilită comercial, iar omenirea se va muta într-o altă industrie a energiei electrice. Asta e tot pentru azi. Dați like la videoclip dacă v-a plăcut și asigurați-vă că vă abonați la canalul nostru.